Doamnelor, domnilor și domnișoarelor, stimați prieteni, stimați pasionați feroviari, bun regăsit tuturor la cea mai adevărată călătorie feroviară din trenul Regio 2623 pe relația Timișoara Nord-Lovrin. Filmarea va fi până la Bărăteaz HC. Doamnelor, domnilor, vom face un adevărat reportaj al acestui traseu, atât secțiile de circulație 310, cu excepția firului de cenat 218, adică de la între Ronald Striaj cabina 1 haltă și Ronald Striaj GRD, și 217 San Andrei Peream Lovrin. Haideți așadar repede să vă amintesc stațiile de oprire. Avem prima stație Ronald Striaj H, nu, Ronald Striaj cabina 1, Ronald Striaj H, Ronald Striaj GRD. Apoi San Andrei Hodoni, Chinezu HC, Bărăteaz HC, Gelu H, Variaș H și Peream. Apoi, adică nu, până la Bărăteaz, pardon, îmi cer scuze că nu vă mai amintesc mai dincolo, că de la Bărăteaz filmul meu mi se întrerupe. Da, nu aici am plecat ceva mai devreme din stația CFR Timișoara Nord. Acum se pare că vom da de linia... A, știu, de Ronața, știu, dar dau de aici la imposter, pasarelă, de unde se reduce viteza conform livretului de circulație la 15 km pe oră. Da, de aici se pare că avem mică limitare. Bine, nu mă așteptam ca cei de la CFR Infrastructură să lase la viz limitarea de 15 la oră. Da, este adevărat. Da, nu este nicio problemă. Da, eu continui reportajul până atunci. Puteți să... Așa. Da, îmi cer scuze. Ok. Deci, avem limitare de 15 la oră până la racordul firului de cenat. Atenție că mai încolo, după ce ajungem la racord, acolo vom avea racorduri despărțite. Fie către Jimbolea, care merge înainte, Modoșul, care merge la stângă, și la dreapta o luăm către Ronaț. Aia la dreapta după pasajul, după ce ajungem și la pasajul Săcălază, care subtraversează sub DN59. Ok, am trecut de superimposter ceva mai devreme, autogara cu celebra pasarelă, în care să nu uităm că acolo, aici, mulți pasionați ai noștri fac cele mai frumoase filmări feroviare despre trenurile României, nu numai, și în general. Avem și câteva vești bune. De ce? Pentru că pe toate secțiile de pe tot tronsonul, adică până la Lovrin, nu vom avea întârzieri, doar că vom avea poate un minut, două, dar asta nu este nicio problemă. Da. Deocamdată avem 15 la oră. 15 sau 20, dar eu cred că 15, că mai mult nu cred. Normal așa arată pe livretul de circulație, conform instrucțiunii impiegaților de mișcare 005, care specifică ordinul de circulație, care, să nu uităm, ordinul de circulație merge mai departe la mecanic, iar mecanicul de aici încolo respectă instrucțiunea 201, care, sigur că la instrucțiunea 201 avem semnale, triaje, prevestitoare, etc. Dar până să vorbim noi de semnale de prevestitoare, mai este. Aia avem undeva la Ronald Striaj. Nu, înainte de racord avem un semnal, care de fapt sunt două, sunt două. Primul e prevestitorul din direcția de aici și apoi următorul semnal, dacă ne va indica cu limitare stabilită sau cu limitare restricționată sau oprește fără a depăși. Ceea ce, atenție, trebuie să știți ca pe tatăl nostru
Instrucțiunea 004 sau 00, nu, 004 este la manevra de mișcare și 201 la condus locomotivele și vehicule feroviare, adică convoaie ce vreți. Bun, deocamdată ne aflăm încă pe racorduri. Acum vom lua la dreapta. Stați un pic așa, parcă îmi dau seama, la dreapta cred că sau la stânga. Cred că la dreapta, nu, să-mi spuneți dumneavoastră dacă, să-mi spui dacă vezi. La dreapta cred că o luăm. Da, am luat-o la dreapta, urmează să traversăm sub DN59, să specific... DN59A, îmi cer mii de scuze că nu am, acum m-am corectat, care este mai corect denumit pasajul Săcălaz, urmează chiar imediat, înainte de Rona Striaj, cabina 1. Deci aveți un peisaj foarte... Da, mulțumesc frumos și apreciez vorba ta, este chiar că peisaj frumos, avem afară o temperatură... Numai că este una mai frumoasă, pentru că ninge cu ful. Da, pentru... A, ce, acum? Dar înainte era Lapoviță. Acum ninge cu ful foarte mare. Ei, înseamnă că să nu avem ghinioane, aia contează. Deci e foarte frumos. Da, adică să nu... Da, bine, nici nu știu dacă... Nu cred că ninge atât de tare, mai încetim... Ninge foarte tare. A. E clară treaba, o să avem, cred că, restricție, pe, limitări peste limitări și restricții. Să sperăm. Eu cred că Dumnezeu ne va ajuta, eu așa sper. Bun, dragii mei, ne apropiem de Rona Striaj, cabina 1. Deci, haideți să vă explic ce se întâmplă de aici. Aici avem linie dublă. Mai corect punctăm firul 218 de Cenad. Cenadul care este... Firul la dreapta, mi se pare, deci încrucișările se fac la dreapta, aici, pe porțiunea asta, iar firul normal este chiar aici, pe unde circulăm noi la momentul actual. Nu știu de la Rona Striaj altă ce se va întâmpla, dar eu cred că tot pe firul decenat continuăm până la GRD. Da, acum suntem pe firul decenat, pentru că mi-am dat seama după macază. Da, deci firul din stânga e firul decenat. Iar firul din dreapta este firul de Arad, firul normal. Mai corect, punctăm. În termen feroviar, ca să ne formulăm mai corect. Urmează Rona Striaj, cabina 1. Iar după care vom vedea ce se va mai întâmpla de aici încolo, pentru că rezultatele sunt foarte mari. Având în vedere că peisajul arată ca în povești, deci putem vorbi de o călătorie foarte frumoasă cu trenul, ceea ce pe zăpadă chiar că se merită să faci o călătorie de acest gen. Și asta îmi dă de înțeles că e mai bine să fii reporter pasionat feroviar decât să te inspiri de la alte știri care de fapt ați văzut ce se întâmplă, violențe, accidente. Bun, dar să nu vorbim neapărat despre asta, fiecare are orice pasiune. Eu, de exemplu, am o pasiune pentru trenuri, chiar de când eram mic. Deci numai și numai transportul feroviar, deci nu numai trenurile, și tramvaile, și metrou, deci ce ține de, de fier, de feroviar. Adică trei vehicule, tramvai, tren și metrou. Metrou trebuie să specific că este metrou de suprafață sau metrou subteran, cum este de exemplu la Tokyo. La Tokyo, de exemplu, avem cea mai mare linie de metrou, aproape, nu știu dacă chiar, din lume. Bine, cea mai mare normal ar fi la Londra. Londra ar fi al doilea loc și Madridul al treilea. Eu cred că Madridul sau Londra de nu, nu știu, o să mă mai uit pe, să mă corectați dacă în caz că greșesc, dar eu așa știasem că ar fi și Londra printre cele mai mari linii de metrou din lume, dar statistica o arată altceva, pentru că și Tokyo are iarăși o linie de metrou foarte mare, deci în fine, să nu ne punem cu japonezii, pentru că ei este o, ei sunt foarte civilizați, ei e o țară civilizată. Bine, România, adevărul e că deocamdată cu acești politicieni pe care îi avem la scaunele din Parlament și... În fine, bun, haideți să vă arăt Rona Striaj, cabina 1, care este exact, cred că pe partea mea, cred că, sau? Da, da. Este pe partea mea.
Stația Ronastria și cabina 1, care este... care este cu două linii, parcă, sau o linie. Eu cred că cu două. Da. Îmi spuneți când vine șeful de tren. Ca să... să mă anunțați numai când apare, ca să fiu pregătit. Ok. Aha, uite, dragii mei, am avut un tren care ne-am intersectat. Nu știu dacă a fost tren, dar pare că era. Cred că era un tren, să nu greșesc, cred, nu știu, dar s-a auzit ceva. Bun, am trecut stația Ronastriaj, cabina 1. Urmează Ronastriaj, haltă. Haideți că cu CFR călătorii e tare. Bine, doar că noi pasionații feroviar mai zicem și CFR Dingo, pentru că CFR călătorii, din păcate, mă vede, eu zic să nu-l las, eu zic să las politica mai departe, mai deoparte, pentru că, mă vede, da, că tot fac politică, da, mă întorc la o mică idee, am auzit pe un site, clubferoviar.ro, cine nu știe de site-ul acesta, celebrul site de știri. Bine, alții zic că ar fi o propagandă. Doar că Club Feroviar nu este o propagandă. Este o știre care ne informează pe noi feroviarii despre ceea ce se întâmplă în lumea CFR-ului din ziua de astăzi. Și se zice că Ministerul Transporturilor și CFR Infrastructură vor să scoată la licitație sectoarele de cale ferată. Da, e deja scos. Sectoarele dintre Cluj-Napoca și Episcopia Bihor. Deja s-a dat licitația în SICAP, s-a publicat de fapt în SICAP. Sectorul dintre Cluj-Napoca, Aghireș, lotul 1, Aghireș, Poieni, lotul 2, Poieni, Alejd, lotul 3 și al treilea și al patrulea lot fiind ultimul, Alejd, Oradea, Episcopia Bihor. Da, acestea sunt veștile bune pe care, așa zis, să le... Poate stați, că deocamdată sunt pe hârtii. Contracte, numai pe hârtii stați, că nu se știe ce se va întâmpla. Bun, suntem la stația Ronastriaj Haltă, care este pe partea mea, nu? Da, da, da. Încerc scuze că vreau să... Ce? Vreau să-l prind numai așa. Ronastul? Da. Este pe partea cealaltă. Ah! Ok. Îmi cer scuze eu, nu știam. Dragii mei, între sunt Andrei și... cum să vă spun eu? Între sunt Andrei și... Și ăsta, cum îi zice... Chinezul, vom întrerupe filmul. Deci de la chinezul vom relua reportajul. Atenție, mai avem de continuat până la Sân Andrei. Deci de la Sân Andrei mai departe vom întrerupe până la chinezul, care este denumit Halta, adică nu, localitatea este propriu zisă comuna sat chinez. Ok, bun, revenim la celebra bătaia jantelor. Da, adevărat, exact, bravo. Uite, podul peste râul Bega Veche. Vedeți? Asta înseamnă să fii pasionat de trenuri. Deci dacă n-ar fi trenuri, n-ar fi nici pasionați feroviari. Dacă n-ar fi metrou, la fel. E, asta mai da. Deci, chiar că e cireașă de pe torf. Să mergi cu trenul e ceva foarte tare. Foarte tare, deci nu că tare, ci foarte tare. Ei, aici știți la ce linie ne-am băgat? Linia 3. Linia 3 directă. 3-ul care, apropo, Ronastriaj GRD, haideți să vă prezint cum arată. Este și o stație de triere pentru marfare, care, atenție, liniile de marfă sunt undeva prin boscheți, mai încolo. Ah, da, am cer scuze, să prind repede. Eu știam numai că eu uitasem. Haideți că părăsim stația Ronas. Așa. Da. Vreau să nu fie... Da. Suntem pe linia 3, după cum dau seama, 3 sau 2. Da, 3. Linia 3, am zis bine.
Da, linia 3 fiind linie directă. Bun. Stația Ronastria JRD, atenție, este și o stație pentru marfare, pentru trierea de marfare. Chiar liniile de marfă sunt undeva mai în stânga. În stânga, da, normal la Ronastria JRD sunt și acele 23 de linii care se descompun în același timp. Îți curios cum vom ieși? În abatere? În directă? Dar eu cred că în... Nu, în abatere cred că ieșim. E clar. Deci, respectăm ordinul de circulație. Conform ordinului... Sau așa cred, nu știu, directă, abătută. Da, v-am mai spus ceva mai devreme, să știți, cu trenul e foarte tare să călătorie. Foarte tare, deci. Mai ales că... A fi pasionat feroviar e ca și cum ai zice că Dumnezeu ți-a dat ceva frumos, minunat. Bine, din păcate n-aș vrea să spun decât altceva că CFR-ul nu, eu pentru mine nu că n-ar fi, cine ar fi, da, CFR-ul ar fi o companie care pe noi pasionații feroviari ne-a promovat și asta se vede. Dar ca și management politic s-a ajuns cu foarte multă corupție, din păcate. Cu anumiți directori care nu prea își mai fac apariția. Poftiți? De ce? Este loc public și sunt mai mulți oameni. A, dumneavoastră sunteți controlor, nu? Sunteți singuri. Nu, eu fac... Controlor, e vorba de oameni. A, da, nu, că eu fac reportaj. Da, îmi cer scuze, dragii mei, și vă rog să mă scuzați, poate că așa mi-e vocea mea, dar nu că țip sau astea, poate că așa mi-e vocea și probabil se mai întâmplă, dar... Am spus nimic, nu v-am spus nimic, v-am rugat frumos. Da, nu e nicio problemă, eu îmi cer scuze. Nu, eu îmi cer scuze, știu, nu e nicio problemă, se mai întâmplă, dar... Să vă prezint biletul și eu. Da, dragii mei, o să vă trească să vă las pe pauză momentan. Până voi prezenta biletul de tren, pentru că eu, de felul meu, legea respect. Și așa e și firesc. Îmi cer scuze doar că este în... N-ai, pentru că eu, din păcate... Unde nu trebuie să le scoți, numai așa. A, am bilet. Nu mai desfaci, știi? Da. Ce vreau să vă întreb, nu vă spălați, vedeți că de la gelul urcă doi prieteni ai mei, le pot face loc? Aici. Da. Aici. Aia. Da. De la gelul vor ca doi prieteni ai mei, care și ei sunt pasionați de trenuri ca mine. Noi la Lovrii ne dăm jos, noi nu ne mai întoarcem cu asta, noi ne întoarcem cu cealaltă legătură, cu Regio. Da, dragii mei, vă rog să mă scuzați, am revenit. Haideți că până la Sfânt Andrei vom continua maratonul reportajului minunat despre trenuri. Deci, aici, conform avizului de circulație, ar fi între 90 și 100. Adică la Regio, cred. Nu știu dacă ar fi chiar neapărat 100, dar normal ar fi, până la 100, 100 și. Da. Să... Unde ai? Puneți dumneavoastră aici. Da, până vin călagelul, deja o să eliberez, că o să le fac loc. Ok. Bun. Așa. Deci. Mai filmează telefonul oare sau? Da. Merge. E ok. Da. La stația Sfânt Andrei vom întrerupe fragmentul pentru că vreau să păstrez și bateria la telefon. Ceea ce nu mai am chef nici să scot laptopul ca să mi-l încarc. De fapt, voi vedea eu cum va fi, ce va fi, dar nu știu. Da, cred că avem 100. Deci, cred că avem 100, nici nu știu. 100, 100, 90, nici nu știu. 90, 100, nici nu știu. Voi, dacă știți, ar fi foarte, foarte bine. Da, încă ne aflăm între Ronastria și GRD. Adică grupa Dumitru, să specificăm mai corect ce înseamnă GRD. Deci, cei care nu știți,
și sunteți la început de pasiune feroviară, vă explic că GRD înseamnă mai corect Grupa Dumitru. Da, de la aia vine GRD, pentru că de acolo se trage denumirea de Ronas Triaj GRD. Triaj vine, știți dumneavoastră, de la aici știm foarte bine că Triaj e zona de Triaj, iar GRD vine de la Grupa Dumitru. Ok, ne apropiem de stația Sân Andrei. La Sân Andrei, atenție, vom avea două direcții. Aici avem podul peste Bega Veche, ați văzut. Și aici intrăm deja la linia 3. Deci directa este linia 3 în stația Sân Andrei, pe care ne bagă, conform instrucțiunii 005 a impegatului de mișcare. Sân Andreiul care este pe partea mea. Nu, dar eu o să fiu pregătit ca să-l... Mersi de ajutor. Îmi cer scuze, dar să-l prind numai. Nu, e mai bine să prind și de aici. Da. Bun. Nu, mai este încă n-a. A. Da, de aici va trebui să prindem localitatea. Vom reveni, stimați pasionați feroviari, după halta Chinezu, unde vom mai avea puțin de continuat. Filmăm stația Sân Andrei și cu asta vom lua pauză cu primul fragment și urmând să încep al doilea fragment după videoclipul acesta. Haideți să-l filmăm stația Sân Andrei. Acum am trecut de canal. A, de pod? Da. Și am crezut că mai înainte, dar acum, da. Iar de băgat ne bagă pe linia 3, din câte se vede, se observă, că de văzut n-am, din păcate. A, nu, pe abatere? Opa! Cred că pe abatere ne bagă. Deci ori pe 2, ori pe 3, deci dacă e abătuta e 2-ul. Deci dacă ne bagă în... E 2. Am zis clar, linia 2. A, înseamnă că avem cruce cu un tren. Da, știu deja, avem un marfar, cred că, care va trebui să facă încrucișarea, sau cred că avem deja ceva, nu știu nici eu sigur, eu nu vreau să nici să mint, dar știu că ceva vom avea cruce cu un tren, că de-aia am intrat pe linia 2, pentru că vom avea cruce. A, apropo, că tot vorbim de stația Sân Andrei, atenție, linia 1 este rar folosită, decât doar pentru drezine, pentru alea care se burează linii. Eu cred că avem ceva tren, nu știu, dar... Acum este Sân Andrei. Da, zic, în partea aia trebuie să vină ceva tren, de-aia ne-o băga pe linia bătută. Aici este stația Sân Andrei, ok? Bun, stația Sân Andrei, dragii mei, se vede în imagine. A, nu! Plecăm! A, înseamnă că avem tren. E ceva tren în stânga, oare? Nu. A, nu, e 3 atunci, nu-i 2, sau e linia 2? Nu, 3, nu are cum 2, păi da, la 2 e abătuta, deci clar, pe direct ne-o băga, atunci am înțeles eu greșit, cred că. Îmi cer scuze, eu trebuie să-mi cer scuze, pasionaților. Da, dragii mei, mai filmăm racordul către Periam, 217-le, care de aici începe. Și după aceea vom întrerupe temporar filmarea până la stația Chinezu. De acolo de unde voi relua, în cel mai scurt timp posibil. Atenție! În cel mai scurt timp posibil, voi relua filmarea. Până atunci, așa să ne ajute Dumnezeu și haideți, trăiască calea ferată, că asta contează. Deja se pare că ieșim în racord. Frumos. O luăm la stânga. De fapt, nu. Am trecut bariera. Stați un pic. Bariera am trecut. Ce
A, nu, n-am ieșit în, la racord, da, după barieră e. Care e trecerea la nivel cu drumul județean 692. Ce vine de la... Acum trecem. A. Da, drumul județean 692, ăsta vine de la... De la DN60, de la șoseaua națională, DN69. Care merge către Arad, doar că șoseaua este în dreapta naționalului. Care e undeva la 3 km în partea dreaptă. La tine, pe partea ta. Naționalul, nu dincolo vine. A, și se duce atunci încolo, da, înseamnă că în dreapta o ia către asta, către Hodoni. Ei, da, păi... Aici face dreapta, nu, stânga face. N-are cum dreapta, stânga. La stânga facem. Păi, da, nu-i nimic, se mai întâmplă. La stânga, aia când vii tu, încoace, faci la dreapta. Deci tu când vii încoace, faci la dreapta, exact. Dar șosea națională e în partea ta când vin încolo, adică încolo, cum a fost. Bun, dragii mei, întrerupem filmarea cu amănunte, vom mai reveni pe parcurs.